Bună, sunt Diana Lupu și astăzi suntem în vizită acasă la Mirela Bucovician. Haideți cu mine! Bună, Mirela! Bună! Bine ați venit la mine acasă! Mulțumim că ne-ai primit! Spune-mi, de cât timp locuiești aici? De vreo 6 luni m-am mutat în acest bloc nou pentru mine, dar vechi, pentru că a fost construit în 1939. Oh! Povestește-ne puțin despre tine și despre cum arată o zi din viața ta. Păi, o zi din viața mea este simplă și complexă în același timp. Încep de dimineață cu o cafea, de fapt cu 2 pahare de apă mai întâi, după care o cafea. Apoi merg la sport de 3 ori pe săptămână, am reușit să fac asta pentru mine. Mă acompaniază la cafea Mikimoto. Mikimoto? Mikimoto? Hai, devin un coace. Știu că îți place să fii vedetă. Mikimoto este prezentă în absolut toate interviurile mele și cred că lumea îl iubește pe el chiar mai mult decât pe mine. Spune-mi câte camere are casa ta. Sunt 4 camere. Este un imobil interbelic cu câte un singur apartament pe etaj și are doar 2 etaje. E partea aceasta în care suntem acum, este zona de dining și urmată de zona de living, deci este un spațiu deschis în care am pus poveștile mele de peste tot din lume, lucrurile care mă atrag, amintirile mele cele mai plăcute. Fiecare loc are o poveste. Aș vrea să știu de câte ori te-ai mutat. Cred că de 4 ori. Ceea ce nu este chiar atât de mult, adică de obicei stau mult timp într-un spațiu. Care este primul lucru la care te uiți atunci când intri într-o casă? Cred că este felul în care mă simt în casa respectivă. Pe aceasta, spre exemplu, am hotărât să o cumpăr pe loc, adică am venit, am văzut-o, nu mi-a luat mai mult de 10-15 minute, am ieșit și le-am spus agenților, o iau. Și de fiecare dată m-am hotărât on the spot. Danezii folosesc termenul hygge ca să descrie sentimentul de fericire acasă. Mm. Dacă ar fi să exprimi această stare printr-un singur cuvânt, care ar fi acela? Stare de bine. Și pentru că danezii au a lor hygge, Storia.ro a pornit într-un demers de a căuta un echivalent al lui hygge, dar românesc. Oamenii au votat, iar cuvântul câștigător este biniște. Biniște? Ție cum ți se pare? Biniște. Eu aș fi zis bine de tot. Și pentru că ai spus bine de tot, aș vrea să te întreb, este biniște sau bine de tot la tine acasă? Să știi că și cei care îmi calcă pragul și vin în casă, toți spun că se simt foarte bine. Că, știi, noi folosim de multe ori energia casei, spiritul casei, personalitatea casei. Și mereu spun, e o energie atât de bună aici, te simți așezat, este un spațiu în care vrei să stai și care îți dă o stare de bine. Că, de fapt, despre asta este vorba. Și cred că asta face diferența într-o casă și un cămin. Ce te-a inspirat în decorarea casei? Pentru că suntem într-o zonă tare interesantă. Păi, mi-am dorit o casă Art Deco New York style. Pentru că sunt foarte atașată de New York, sunt convinsă că am trăit la un moment dat pe acolo și am vrut să semene, adică să aducă a New York, dar și de perioada interbelică să-mi amintească, pentru că acest imobil a fost construit în 39. Covorul acesta este un covor persan din mătase care are aproape 5.000 de noduri pe centimetru pătrat și pe care l-am cumpărat acum vreo 2 ani de zile de la Viena. Cu tabloul chiar e o poveste interesantă pentru că este o operă de artă care a fost comisionată special pentru această casă. Adică artistul, un tânăr de 19 ani, a venit în casă, a stat, m-a observat pe mine, a observat casa și a venit cu acest tablou. Și când am fost în Singapore, am cumpărat această pereche de câini dragoni care apără casa de
spiritele rele, deci nu lasă să intre în casă oamenii nepotriviți. Mesele sunt de la străbunica, ambele mese, și cea rotundă și cea pe pătrat. Nu se mai fac mese de genul acesta și mi-a plăcut să combin partea nouă, modernă, spre exemplu, tăieturile acelea de alamă, de la calorifere, la masca caloriferului, care sunt făcute pe comandă. Și echilibrul acesta l-am căutat mereu. Noul, cum este canapeaua aceasta, foarte nouă și destul de modernă, cu un antic, cu o masă nouă, un coffee table, covorul care este nou, dar stă lângă unul vechi de vreo 200 de ani, deci totul are o poveste în această casă. Mai am un tablou care mi este foarte drag, este un pictor român, Dan Oana îl cheamă, de la Iași, care a făcut un triptic și, spre exemplu, uite, lucrarea asta este făcută pe pânză de fibra de sticlă, am impresia că îi spune, este un material folosit în construcții. Cum ai descrie casa ta într-un singur cuvânt? Elegantă. Care este ultimul obiect achiziționat pentru casă? Ultimul, și asta are o poveste drăguță, ultimul obiect este această farfurie din bambus, pe care am luat-o dintr-un outlet, dar n-am știut ce să fac cu ea. Chiar n-am știut de ce o iau, știam doar că îmi place foarte mult și m-am chinuit vreo săptămână să-i găsesc locul perfect în care să stea firesc. Cele din urmă l-am găsit aici. Ai vreun ritual de dimineață? Da, haide să vi-l arăt. Haide! În fiecare dimineață se întâmplă exact aceeași mișcare. Deschid, iau ceașca, dăm drumul la Nespresor, punem o capsulă și ascultăm cu plăcere acest sunet. Știi că întotdeauna oamenii se concentrează pe sufragerie, să aibă living-ul frumos, dar de fapt când vin prietenii, cu toții stau în bucătărie. Adică stăm și în living, dar tot în bucătărie ne place cel mai mult. E o chestiune cu bucătăria că am vrut să îi dau un aer foarte uman și să las totul la vedere. Adică aici sunt lucruri pe care le folosesc, parte din ele. Îmi place dezordinea aceasta din bucătărie pentru că mă inspiră să fiu creativă și când mă uit, nu știu, poate văd migdalele astea și imediat îmi vine în cap o rețetă cu migdale. Ce sfat ai pentru cei care sunt în căutarea unei case? În primul rând, cred că este important să nu fie un efort extraordinar de mare pentru ei când achiziționează o casă și să simtă casa respectivă ca fiind căminul lor. Asta mi se pare foarte important. Cum ai ales zona în care locuiești? Cred că m-a ales ea pe mine până la urmă. Știam că vreau în zona aceasta de sectorul 1 și că mă interesa mai degrabă zona de case și de imobile cu înălțime mică. Și asta a fost tot. În 2 săptămâni le-am văzut, ne-am plăcut și ne-am luat. Mai am un obiect cu poveste la care țin foarte mult. Acum stă întâmplător în dormitor, dar este o pernă de la străbunica din 1909. Mai am de la ea și ceva veselă și un covor, dar pe aceasta o țin aici tot timpul. Și desigur că lumea se entuziasmează de câte ori vede acest tablou și spune, ce e aia, o oaie? Da, este o oaie, e un tablou mare, roz, supradimensionat, cu o oaie. Care este colțul în care te simți cel mai bine aici? Eu cel mai bine mă simt pe canapea. Adică vin dimineața cu cafeaua în mână, mă trântesc exact aici. Pisica vine lângă, nu știu dacă vrea acum să mă acompanieze. Mikimoto, vrei să vii? O să vină ea când o să aibă voie.
Și stau aici până când îmi termin cafeaua, îmi citesc mail-urile, văd ce este nou. Acum vreau să mergem un pic mai personal, dacă n-am făcut-o deja până acum, și să-mi descrii un moment ideal la tine acasă, cu toate detaliile pe care le consideri importante. Ești sigură că vrei asta? Mi-asum, te-am întrebat. Sunt multe momente plăcute la mine acasă, dar probabil că cel mai plăcut este când sunt alături de prieteni care ne știm, mă știu și ne știm de ani de zile, sunt prieteni buni, apropiați și sunt ca o familie urbană de care am norocul să beneficiez. Acum că ai petrecut inevitabil mai mult timp acasă, cum a fost să-ți integrezi rutinele și activitățile pe care înainte le făceai în afara casei? Pentru mine este destul de simplu, pentru că eu eram oricum obișnuită să lucrez online. Desigur că partea de organizare, evenimente, tot ceea ce făceam noi în cadrul buticului de PR, cursurile mele de la Bici care se făceau offline, pe toate le-am reorganizat și ne-am mutat în online încă de la început, să știi, ne-am făcut asta încă din martie. Invariabil, oamenii intră și spune, vai, dar ce frumos este la tine, și eu mă duc, haide să vă prezint casa, și ajungem în baie. Unde în baie lumea se uită și se blochează în acest perete de oglindă, care este o oglindă antichizată manual. Deci am cumpărat o oglindă normală, care a fost debitată de către producător și apoi a fost decapată manual de decoratoarea care s-a ocupat de spațiul acesta. Spune-mi, ai fi vrut să fie ceva diferit acasă la tine în perioada pandemiei? Știi ce? Dacă ar fi să îmi doresc ceva ce nu am în acest spațiu, ar fi fost o terasă mare, de 40-50 de metri. Întotdeauna mi-am dorit un apartament cu o terasă cât se poate de mare. Asta pentru că mie îmi place și să dau petreceri și îmi place să fiu gazdă. Dar acum am o terasă micuță, dar foarte plăcută și care pe timp de vară este mereu verde. Nu vreau să te țin mult în frig, avem un cer superb și aș vrea să-mi spui, pentru că tot am ieșit afară, ce miros te duce cu gândul la acasă? Așa, la prima mână zice scurțișoară, dar nu știu de ce, poate este doar un clișeu din capul meu. La mine în casă mereu este cald. Adică sunt o persoană care îi place căldura și lemnul. Cred că acolo unde simt miros de lemn cald, pentru mine este acasă. Ce crezi că face dintr-o casă acasă? Cred că un cămin devine casă prin obiectele cu poveste pe care le aduci în spațiul în care locuiești. Fiecare în parte spune ceva despre tine, un moment la care ai rezonat, o amintire plăcută, că de astea ni le aducem în spațiul intim. Și partea aceasta de colecționar de povești prin obiectele pe care le avem în casă, cred că partea aceasta este un cadou pe care îl facem sufletului nostru. Îți mulțumim tare mult, Mirela, că ne-ai primit la tine acasă!